Bun găsit din nou, dragele mele balanțe! Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna august, etalare pe care o vom face așa cum le făceam înainte, adică scoatem cărți doar din cărțile de oracol. Așadar, avem aici 5 seturi preparate, pregătite și vom scoate câte 3 cărți din fiecare set. Hai să vedem, începem cu primele mesaje pentru voi, să vedem ce mai aveți de nu știu, nu de aflat, că nu-mi place să zic aflat, ci de auzit, da? Ce alte mesaje mai au nevoie să ajungă la voi. A primi avem aici, dar acest a primi are de văzut cu această egalitate, da? Cu reciprocitatea. De ce? Pentru că avem două mâini aici. Avem una sus, una jos, care trebuie să știm să oferim, trebuie să știm să și primim. Deci, condiționări, ok, și decide-te. Nevoie să iei o decizie și ți se spune că tu poți. Bun, pentru cei care au, hai să spunem așa, lipsă de reciprocitate în viața lor, nici măcar nu contează în ce context. Pentru că putem să vorbim despre lipsă de reciprocitate în viața de cuplu, lipsă de reciprocitate în viața socială cu prietenii, adică eu sunt trup și suflet pentru prietenii mei, dar ei doar nu că se folosesc neapărat, că dacă eu sunt la generosul, da, eu sunt aia generoasă care mereu, eu sunt cea care îi sună, eu sunt cea care îi caută să avem activități împreună, eu sunt cea care organizează nu știu ce vacanțe sau alte chestii, atunci problema e la mine, nu e la ei, că ei toți acceptă să primească de la mine fără număr, eu trebuie să fiu cea care să știu că voi a primi e sănătos, trebuie să înveți să primești și tu. Te simți condiționat poate de această idee, ca și cum, dar eu nu, că eu nu pot să cer. Na, du-te și caută-te. Aici vorba despre cei care vă simțiți simțiți că lipsește în viața voastră această reciprocitate, e momentul să decideți că aici are de văzut cu acordul. Tu trebuie să fii de acord, să-ți pui de acord mintea și sufletul, pentru că aici avem inima și mintea, da? În această fotografie. Le vedem aici sus, da? Deci, trebuie să vă intre în cap odată că chiar dacă vă este complicat să cereți, trebuie să învățați să cereți această reciprocitate. Am nevoie de ajutor, te duci și cauți ajutor la prietenii tăi, așa cum tu îi ajuți și ei. Dacă ei vin, de exemplu, să ceară ajutor la tine, tu de ce să nu te duci să ceri ajutor când ai nevoie? Există o problemă pentru unii dintre voi în legătură cu asta. Pentru alții dintre voi poate fi cu adevărat o decizie pe care va trebui să o luați și în care vi se spune, tu poți să faci asta, tu poți să te eliberezi din propria închisoare unde nu primești nimic, decât primești tot gen mesaje care să te pună în șahmat, da? Deci aici privește ce primești, îmi vine să zic. Și dacă te simți condiționat, încuiat în casă, privat de multe lucruri în această viață, încearcă să ieși de acolo, eliberează-te, decide-te odată sau crede în tine că vei putea să te eliberezi din această închisoare, nu știu ce să zic. Pentru alții dintre voi nu primiți pentru că voi condiționările astea sunt mentale.
Da? Voi nu primiți de la ceilalți doar pentru că voi aveți niște pitici pe creier care, na, voi știți care sunt piticii voștri, da, ar trebui să știți. Și să decideți să vă eliberați de acei pitici, adică deschideți ușa închisorii mentale, să iasă de acolo toate gândurile alea care vă mențin așa în poziția asta de lasă mai bine să nu știe lumea nimic despre mine, lasă mai bine să nu știe nimeni ce e în sufletul meu, lasă mai bine să, da, această fațadă care oricum este specifică arhetipului balanță, îmi pare rău, da, pe negativ. Hai să vedem alte mesaje. Pentru că e ca și cum de aia, că viața vrea să-ți dea, să fie generoasă cu tine și tu nu și nu, că tu ai propriul criteriu prin care selectezi ce e bun pentru tine și ce nu e bun pentru tine în viață. Pune-te de acord întâi, între minte și inimă, ce crezi că te ține încuiat în această colivie, da? Sau privat de abundența acestei vieți, dacă vrei, și ce simți tu, ce nevoi emoționale ai, încearcă să le pui pe amândouă de acord. Avem Rege de Spade, cu toții putem învăța lucruri importante unul de la altul, este o lecție standard, aș spune, de viață, cu toții suntem capabili să învățăm și din experiențele noastre, dar și din experiențele altora care ne sunt povestite. Și aici poate că unii dintre voi ați primit foarte multe sfaturi în ceea ce privește această reciprocitate, ce înseamnă cu adevărat reciprocitatea. Poate că ați auzit alte povești care vorbesc despre ce li s-a întâmplat când au fost prea generoși în exces, de exemplu, când au dat prea mult din tot ce au deținut ei. Ce-ar fi să începi să aplici în viața ta aceste lecții pe care le-au trăit alții, de fapt? Învață de la alții. Avem o împărăteasă. Există frumusețe în fiecare experiență, da. Dacă tu ai trecut prin experiențe urâte care ți-au format această închisoare mentală sau această gândire condiționată, da, poți să găsești, poți face niște eforturi, da, dacă te pui aici de acord între ce-ți spune inima și ce spune mintea ta, poți să ajungi să extragi frumusețe, cum se spune aici, din orice experiență urâtă pe care ai avut-o. Ideea este dacă îți dai voie sau nu îți dai voie. Știu că sună foarte așa, hai să spunem, ca la carte, citit într-o carte această frază, există frumusețe în fiecare experiență, da. Când suntem într-o perioadă complicată din viața noastră, normal că ne simțim puși la zid, ne simțim impotenți, ne simțim, nu știu, că totul e complicat și ne este foarte greu să vedem luminița de la capătul tunelului. Dar când nu mai sunt în această situație, acolo este când avem puterea, după ce au trecut câteva luni sau un an sau câțiva ani buni de la evenimentul în sine, putem să găsim acea frumusețe în acel eveniment. Adică, băi, chiar dacă a fost urâtă perioada aia, totuși, am învățat ceva important de acolo. Din suferința aia am învățat ceva important. Dar când noi ne închidem în acea poveste și rămânem în spatele gratilor, ajungem să fim prizonierii acelui eveniment care practic a rămas blocat acolo. Am un blocaj care mă condiționează ca eu, de exemplu, să
fac schimbări în interiorul meu, să învăț să cer, să fiu, hai să spunem așa, conștient când am parte sau nu de reciprocitate. Atunci când rămânem în acea poveste, în acel blocaj, avem o mare problemă să găsim frumusețe în acea experiență. N-avem, e imposibil. Dar de aia spun că aici se spune, în primul rând se spune tu poți, dar în al doilea rând se spune pune-te de acord între ce îți spune mintea ta despre respectiva poveste și ce ai în sufletul tău în momentul de față. Pentru că nu mai poți să păstrezi sentimente, inima înseamnă sentimente, nu mai poți să păstrezi sentimente în legătură cu o poveste care poate s-a întâmplat cine știe acum câți ani sau care atunci a fost o experiență oribilă, dar tu să o simți ca fiind acum în viața ta prezentă întâmplarea. Deci aici e un soi de incoerență pentru unii dintre voi. Avem asul de cupe, și înseamnă un nou început. Înseamnă iertare, înseamnă eliberare, înseamnă mă deschid din nou din punct de vedere emoțional, decizia e a ta, cumva ți se spune. Mesajul este următorul, simți asta în inima ta, asta este potențial, dragul meu, draga mea. Există foarte mult potențial să te pui pe picioare, să începi o nouă relație în cazul în care nu ai o relație, să începi ceva nou în viața ta. Există o oportunitate, doar tu trebuie să iei decizia în această perioadă, dacă te deschizi într-adevăr sau nu. Nu pot să spun altceva. La capătul cărților avem Caleașca. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Eu mi-aduc aminte acest mesaj, l-am mai văzut la voi pe când făceam acest gen de etalare în trecut. Nu vei ajunge nicăieri dacă stai pe loc, dragul meu și draga mea. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Nu mai am altceva de zis. Tu poți. Tu decizi cât vrei să mai stai în propria închisoare mentală. Tu decizi să rămâi izolat și să nu te deschizi pentru a primi ceea ce are această viață să-ți ofere. Nu pot să spun altceva. Da. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus. Deschideți mintea, poftim. Sunt mesaje pe care eu nu mi le inventez, vi le spun așa cu siguranță. Bine, aici scrie în spaniolă și se vede și invers, dar nu contează. Deschideți mintea. Da? Sigur este ea, băi, a ieșit, sunteți a treia zodie sau a patra la care a ieșit acest mesaj și avem căsnicie, poftim. Suflet geamăn aici, sau mă rog, suflet de pereche. Știți că mie nu-mi place să vorbesc despre aceste lucruri așa la nivelul ăsta, cum este discutat în tarot. Dar aici, dacă aveți o relație, pentru că avem aici chestia asta cu căsnicia, probabil că unii dintre voi sunteți căsătoriți sau cel puțin aveți o relație de lungă durată, este persoana potrivită pentru tine, dar condiționările sunt ale tale. Tot ceea ce tu trăiești în această relație este ori din cauza că tu ești prea generoasă ca persoană și practic vine să spun îi dai cu lingurița celuilalt în loc să-l lași să facă vreun efort, tu nu ceri nimic în schimb, tu ești așa cumva în acea, da, suflete pereche, în acea iubire necondiționată, condiționându-te pe tine. Da, foarte frumos a venit acest mesaj. Tu decizi dacă vrei să mai trăiești așa sau nu. Înveți ceva din ceea ce ți arată partenerul de viață, pentru că mie aici îmi lasă impresia că nu e vorba despre faptul că nu primești. Problema e că nu știi să primești. Sau invers.
Nu accepti să primești. Sau cel care este în această situație. Eu n-am de unde să știu că tu ești ăla generos și vezi, Doamne, celălalt uh, nu e generos sau nu există reciprocitate sau tu ești cel care nu e generos și celălalt nu știe să primească. Aici relația este condiționată de această reciprocitate. Că există sau nu există, că unul dă prea mult și nu știe să primească din partea celuilalt sau nu știe să ceară ceea ce are nevoie. Aici avem o relație între două persoane, hai să spunem așa, generoase amândouă și sincere. Regele de spade este o energie de corectitudine, da? Împărăteasa și ea este o energie de generozitate și de amabilitate și de frumusețe și de eleganță și de toate. Avem un as de cupe lângă aceste două persoane, da? Rege de spade, împărăteasa și asul de cupe mai ești aici în această combinație a acestui set de cărți. Și finalizăm aceste mesaje din aceste de cărți cu mesajul: nu veți ajunge niciodată nicăieri dacă stați pe loc, da? Niciunul dintre voi. Nu veți ajunge nicăieri cu această relație dacă bateți apa în piu și stați așa, cumva condiționați unul lângă celălalt. Există iubire sau nu există? Mie mi-arată că da. Poate unii dintre voi arată că nu în viața voastră. Nu vă mai iubiți, nici tu pe el, nici el pe tine, nici habar n-am. Voi știți. Dacă e cazul ăsta, cred că această etalare nu e pentru voi. Pentru că aici avem două persoane între care, bine, relația este cumva, hai să o numim, blocată, cu problemuțe, dar niciunul dintre cei doi nu face demersurile necesare, nu ia decizia să pună piciorul în prag și să pună pe primul loc această relație. Pur și simplu sunt sau rămân unul lângă celălalt. Ce treabă are asta cu sufletul geamăn sau sufletul pereche? Nu știu, poate amândoi vă simțiți, băi, suntem potriviți, suntem, nu știu. De-aia nu ne despărțim. Rămânem aici că noi credem că suntem suflete gemene, că suntem cumva așa foarte asemănători, dar între noi nu prea mai e cine știe ce. Ce-ar fi să deschidem mintea un pic și să zicem, bă, stai puțin, dar de ce nu putem să fim altfel? Nu contează ce vârstă avem, putem să învățăm și acum lucruri bune pentru noi în căsnicia noastră, da? Ce vă condiționează? Care e? Voi știți ce vă condiționează. Nu știu ce să zic. Sunteți lângă persoana potrivită, eu nu pot să spun altceva. Pentru cei care vă regăsiți, ceilalți insist, nu e pentru voi această etalare, îmi pare rău. Pentru cei singuri, mie vine să spun, aveți de primit de la această viață, da? Doar că tu a trebuit să te deschizi din punct de vedere mental și să accepti că mai există și alte variante în viață, nu doar experiențele prin care tu ai trecut din punct de vedere emoțional. Dacă nu a apărut nimeni în viața ta până acum și n-ai fost atent, încearcă să fii mai atent în această perioadă, pentru că aici avem un as de cupe, avem energia unei, da, acestui suflet geamăn, avem energia unei căsnicii. Poate apărea cineva în viața voastră, dar voi trebuie să fiți deschiși. Am aceeași imagine, acum mi-a atras atenția în aceste două fotografii, pare că fața sau poziția acestor persoane sunt identice. Acea imagine de cu ochii închiși amândouă, asta e așa deschisă, ca și cum dăm, Doamne, că eu primesc, asta la altă și ea foarte se lasă așa cumva
Dacă nu s-a pus de acord mintea și inima, ca și cum se lasă în voia vieții și zice, viață dăm tu, adu-mi tu ce-o fi și vedem, văd eu după aia ce fac. Da? Poate să fie o altă decizie aici pentru alții dintre voi. Dar aici pare că ceea ce apare în viața voastră în această perioadă, chiar dacă voi nu sunteți pregătiți, de exemplu, dați-vă voie să intre această persoană în viața voastră, deschideți-vă din punct de vedere emoțional, mental, pentru că pare că este persoana potrivită cu care să puteți să aveți inclusiv o căsnicie sau dacă nu, măcar o relație de lungă durată. Vezi că aleași aceeași chestie pe care am văzut-o mai devreme, același mesaj pe care l-am văzut mai devreme, din nou mi-a atras atenția. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Nu mai sta pe loc, dă-ți voie, deschide-te, deschideți mintea. Ce să zic, aceste mesaje se repetă, dragii mei. Există foarte mare potențial dacă tu te deschizi și îți dai voie ca persoana care apare în viața ta. Dacă apar mai multe, eu nu știu ce să zic, poate fi o chestiune de a învăța să alegi, da? Decide. A învăța să alegi dacă ai mai mulți pretendenți, da? Fără să te lași neapărat condiționat de, nu știu, aparențe, acele aparențe despre care am vorbit la început. Pentru că poate să fie cineva extraordinar de frumos sau de atractiv sau așa pe placul tău, dar să fie o persoană egoistă și să nu dea nimic în schimb, să fie doar așa ca prezentare fizică. Uite cât sunt eu de frumoasă, parfumată și minunată, dar în rest sunt goală pe dedesubt, da. Încearcă să te pui de acord că nu... Na, aparențele nu sunt întotdeauna ceea ce... Na, a sărit o carte, o luăm. Ceea ce e bun pentru noi. Da, avem următorul mesaj de la păsărici. Vești și mesaje. Poate veți primi mesaje sau cine știe ce alte vești mai avem către voi. Avem oceanul care vorbește despre călătorii și distanțe. Poate unii dintre voi plecați peste mări și țări. Și avem acceptare și excentricitate. Acest animal care niciodată nu mi-aduc aminte cum îl cheamă, da? Că nu e un ren, e, nu știu, aici alse, în spaniolă mi iese, că îl și citesc aici, dar în română nu îmi vine niciodată. În fine, acceptare și excentricitate. Ok, acceptarea excentricității. Poate că ești un ciudățel, o ciudățică, nu e niciun fel de problemă, toți suntem ciudați în felul nostru, nu suntem un standard, să zici că toate femeile sunt la fel, toți bărbații sunt la fel. Hai să ne acceptăm așa cum suntem, da? Să încercăm să facem eforturi să ieșim din propriile noastre condiționări mentale sau povești care ne mențin blocați, dar să ne acceptăm ciudățenile. De ce nu? De ce nu? La capătul cărților ce avem monede. Am mai ieșit la încă vreo 2 zodii, cred. Poate fi vorba despre noroc. Noroc, aici avem soartă, suerte, e noroc, nu e soartă. Noroc și bani, poate fi noroc la bani, nu știu, Doamne ajută dacă e vorba despre un câștig financiar, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Ideea este că vin mesaje către voi sau vin vești, nu știu, veți primi, pot avea legătură cu ori o invitație într-o călătorie, ori, nu știu, are legătură cu dacă tu așteptai un răspuns, că, nu știu, ți-ai luat bilete să pleci în vacanță, nu știu unde, e bine, dacă nu ai primit răspunsul până acum, în această perioadă probabil că vei primi acest răspuns. Dar una peste alta este vorba despre un soi de acceptare pe care trebuie să o ai asupra ta, dacă tu ești, cum am zis, ciudățică sau ciudățel, diferit, că ciudat înseamnă, sună urât așa, dar mie îmi place să zic cuvântul ăsta,
Acceptă-te așa cum ești, dar ieși din acele blocaje mentale care nu-ți servesc la nimic, nu-ți servesc să te deschizi, nu-ți servesc să vină lucruri în viața ta. Și acceptă, insist, acceptă și ciudățenile celuilalt. Deci nu putem să separăm, da, să ne acceptăm doar pe noi că suntem noi ciudați, dar să nu acceptăm ciudățenile celorlalți. Nu, aici trebuie să existe acea reciprocitate, inclusiv în această acceptare, da? Pentru că toți avem păsăricile noastre, cum zic eu, tu le ai pe ale tale pe care ar trebui să le regândești un pic pentru că nu te lasă să avansezi sau să primești sau să se întâmple lucruri frumoase în viața ta. Avem azi de cupe aici, avem împărăteasa, avem abundență, avem suflet geamăn, avem căsnicie, avem mesaje extraordinar de pozitive pe care tu le ignori cumva din cauza acestor condiționări mentale, nu pot să spun altceva. Hai să vedem mai departe. Cum ți se pare acest final fericit? Poate în tine mai zace o furie. O furie este cartea asta n-ai și deloc. Mesajele de la celelalte zodii s-au tot repetat între ele. Uite că vă este singura zodie în care încep să văd mesaje, hai să spunem, diferite, da? Ești furios încă cu ce s-a întâmplat cândva, vreodată? Poate de aici îți vin condiționările astea pe care le vedem, blocajele tale. Ce-ar fi să scoți cu adevărat odată pentru totdeauna, da? Încă o dată și gata, fă un catarsis, du-te undeva, urlă, țipă, aruncă, taie lemne, habar n-am, fă ceva. Fă un catarsis. Pentru că încă mai ești furios pe o poveste care s-a terminat și nu ți-a plăcut cum s-a terminat. Sau pe o situație, un eveniment, pentru cei care sunteți într-o relație. S-a întâmplat ceva în căsnicia voastră acum, cine știe cât timp, ceva ce te-a înfuriat foarte tare și care încă nu ți-a trecut. Ce să zic? Nu știu ce să zic. Tu știi. Du-te la terapie, nu știu ce să zic. Avem grădina care spune din această situație, din această eliberare probabil că se așează exact sub acest mesaj de condiționare. Dacă te eliberezi din acea închisoare mentală, din acel lucru va ieși ceva frumos. Ceva în viața ta se va schimba cu siguranță dacă reușești să faci acel catarsis, dacă reușești să ieși din acel blocaj, din acele condiționări, probabil că viața ta se va schimba, va lua o întorsătură 100%, uite, lasă-l să plece, dragii mei. Trebuie să lași să plece ceva din tine, din viața ta, din capul tău. Că e o persoană, gândul la persoana respectivă, că e un eveniment, că e un ceva ce ți-a făcut partenerul de viață și nu l-ai putut ierta toată viața ta, dar încă stai în relația asta. Deci aici e vorba despre a elibera, despre a lăsa ceva să plece din tine. Nu pot să spun altceva. Potențialul tău este infinit. Avem la capătul cărților, avem asul de cupe care vorbește tot despre potențial, deci totul se poate schimba 100% în viața ta, dar tu ești cel care decide dacă într-adevăr vrea sau nu să iasă din propriile condiționări mentale. Aici e o chestie de decizie. Ține doar de tine. Vrei sau nu să se schimbe viața ta? Nu mai am altceva de zis. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!